care am ajuns atunci. Și pot să vă mărturisesc acum, cu 2 zile înainte de predică o țineam în fiecare miercuri din săptămână. Și ne-am întors încet. A fost foarte dureroasă întoarcerea noastră. N-a fost Between my first period of imprisonment and the second period, there was no difference. The torture, the brutality was the same. For instance, in 1980, I was very sick in the hospital prison Jilava. Aș începe prin a spune că, din nefericire, n-am fost unul dintre cei mai apropiați ai părintelui Calciu, pentru că această apropiere s-a întâmplat nu atât în timpul seminarului pentru cei care au devenit foarte apropiați de el, cât mai ales în excursia de sfârșit de seminar, care a avut loc în Delta. Din anumite motive, eu nu m-am dus cu grupul mare al colegilor mei în Delta. Înțeleg că acolo ei au avut un dialog foarte amplu pe parcursul zilelor cât au stat acolo. Acolo s-au legat niște prietenii, au apărut la suprafață niște afinități sufletești și acolo și-a găsit el ucenicii adevărați. Bănuiesc că prima tranșă din ucenici, prima generație. Și asta îți spun ca să explic faptul de ce nu am fost prea apropiat. Pe parcursul facultății, el a continuat, pe parcursul facultății mele. Adică după ce am intrat la facultate, în anii următori, el a continuat să fie la seminar și în 77 s-a întâmplat ceea ce știți, acele faimoase cuvântări. 7 cuvântări de seară la seminar. Vă mărturisesc că atunci a fost o tensiune extraordinară în rândul studențimii. Nu al întregii studenții, marea majoritate a apărut inertă. Dar un grup destul de un procent apreciabil a intrat într-o criză de conștiință. Întrebarea era simplă: să se ducă sau să nu se ducă, să asculte cuvintele de seară. Și trebuie să mărturisesc că lașitatea a biruit în multe suflete și eu am ezitat până la urmă să mă duc, pentru că era un joc mize foarte mari. Noi care ne apropiam de anii terminali, se punea problema intrării la doctorat. Ori o pată la dosar, cum se zicea în vremea aceea, te-ar fi exclus de la doctorat și un om ca mine care avea afinități de carte, de studiu, mi-ar fi stricat tot viitorul. Însă mi-am luat revanșa pentru acest moment de lașitate în anii ăia, în anul ăla, când el rostea faimoasele lui predici. Mi-am luat revanșa mai târziu, după ce am intrat la doctorat și am putut să fiu liber din punctul ăsta de vedere. Nu m-am mai temut de nimic. Am început să-l vizitez acasă. Abia atunci s-a legat o oarecare relație cu părintele, o relație personală, dar motivația, mărturisesc, era curiozitatea. Sigur, până în 79. Mi-am luat revanșa pentru că eu aveam o oarecare cultură a Europei Libere. Împreună cu tatăl meu ascultam cel puțin săptămânal, dacă nu în fiecare seară, ce mai ziceau cei de la Europa Liberă. Și bineînțeles că tatăl meu mi-a cultivat un gust al libertății deosebit, dar în fond, de atâta vreme cât stăteai în fața radioului, nu făceai decât să asculți și să guști teoretic. Ori pentru prima dată în viață vedeam încarnat, sau în carne și oase mai exact, un om care întruchipa acele idealuri ale Europei Libere, ale libertății. Și atunci am avut curaj și bineînțeles că seriile au fost excepționale. Dar părintele însă vorbea mai puțin de teologie, vorbea de mișcările de rezistență, despre samizdatul din Rusia, din celelalte țări comuniste, despre mișcările de resurecție. Și asta le ascultam cu nesaț. De distanța în ani până atunci, de atunci și până astăzi, este atât de mare încât îmi mărturisesc că nu mai amintesc detalii ale celor frumoase convorbiri. Un om cu o stabilitate sufletească extraordinară, cu o hotărâre clară de a fi dizident în țara lui. Considera că este o mare rușine pentru România
să nu aibă și ea partea ei de dizidență în acele vremuri. Și mi-am amintit de tot felul de dizidenți ruși, al căror nume l-am uitat. Nu știu dacă pronunț eu corect, cred că vorbea despre un oarecare Efim Etkind, nu sunt sigur că îi rețin bine numele, dar omul critica puternic regimul comunist, comunismul în general, mai puțin Ceaușescu. Dar comunismul în general era ținta lui preferată. Cel puțin n-am reținut eu ca el să fie referit la vreunul dintre capii bisericii din acea vreme. Să fie criticat patriarhul. Era, după câte știu, Iustin la vremea aceea. Dar altfel, comunismul era ținta de bază și avea un talent deosebit de a prezenta mirajul libertății, mirajul societății libere. Vest-europene, și special americane. Și bineînțeles că pentru un om ca mine care a ascultat cu atâta nesație Europa Liberă acasă, era un balsam pe suflet. Dacă cineva a apărut înfricoșat în familia lui, era doamna, săraca doamna, atât de amabilă, atât de delicată, cu prăjiturele de fiecare dată de când veneam și sunt convins că făcea cu toată lumea așa ceva. Era vizibilă nemulțumirea. Pentru că doamna simțea acut primeștia, știa că vor veni consecințe, represalii serioase, cum au și venit. Dar altfel, conversația chiar și cu dânsă era deosebit de agreabilă. Aveau pe un copilaș pe vremea aceea, nu știu cât avea, 8 ani, 12 ani, ceva de genul ăsta, iar el era cel mai simpatic. Nici nu înțelegea nimic, nu vedea de motive pentru care el, la vârsta lui, să fie supărat de ceva sau îngrijorat de viitor. El își vedea liniștit de treburile lui fără nici cea mai mică problemă. Un om ferm, un om riguros ca profesor, un om căruia nu-i plăcea mediocritatea. Nu prea îi plăceau elevii care nu se străduiau la franceza pe care o preda el. În primii ani, cel puțin aceea pe care eu i-am parcurs în seminar alături de el, că el a venit târziu, cred că a venit pe vremea când eram în penultimul an de seminar. Am terminat în 74, bănuiesc că în 72 a venit. E posibil ca el să fi început chiar din anii aia apropierea de colegii mei și de alții seminariști, fără ca eu să fiu observat. Dar din anii aceia am reținut rigoarea lui ca profesor. Totuși, dar și căldura lui. Era în primul rând o figură luminoasă. Deci imaginea mea dominantă pentru părintele, relativ la părintele Calciu este caracterul luminos. Cred că caracterul lui luminos, fața lui luminoasă, deriva din faptul că își lămurise toate problemele, toate datoriile, toate atitudinile, își lămurise tot trecutul. Și pentru prima dată căpătase motive de a fi demn, de a umbla cu fruntea sus. Și omul ăsta cu adevărat umbla cu fruntea sus. Aș spune chiar mergea puțin țanțoș. Dar țanțoș nu pentru că ar fi avut o aroganță, nici vorbă de așa ceva. Ci pentru că atunci când avea de spus ceva sau îl solicitai să spună ceva, îți dădea toată explicația cu toate amănuntele posibile. Adică te lua în serios. Dar nu te lua în serios în mod excesiv. Deschiderea unui intelectual care e conștient de superioritatea lui morală, ca să spun așa, față de tot mediul acela viciat, de obediența față de comunism, de frica, teroarea pe care o inspira comunismul prin departamentul cultural, dar și prin profesorii noștri, pentru că am avut profesori de care îmi pare rău să-mi amintesc că am avut de dreptul lichele. Nu este cazul să le amintesc, că nu, acesta e subiectul. O atmosferă de teroare prin intermediul acestor profesori. Și el era aproape între foarte puțini profesori luminoși. Nu avea nicio apăsare. Apropierea dintre părintele Calciu și sentimentul fricii este absurdă. O fi avut, poate, momentele lui, dar nu, cel puțin cât l-am văzut eu n-am văzut niciodată un astfel de moment. Părintele Calciu nu i-a fost frică. Cu siguranță era vorba de credința în Dumnezeu și era vorba de o reechilibrare pe care el a putut să o capete probabil după ce a ieșit din închisoare. Bănuiesc că în închisoare a avut mari apăsări. Probabil că el a ieșit de acolo cu mari reproșuri pe care vrea să și le facă. Cu reproșuri pe care cu siguranță și le-au făcut toți care au trecut prin reeducare de la Pitești. Așa?
Dar după o anumită perioadă s-a eliberat. Părea că s-a eliberat de acea imensă povară, de acea lespede de beton uriașă care i-a păsat pe suflet și dintr-o dată a devenit un om liber. Părintele Galuciu era luminos pentru că era un om liber. Vedeam pur și simplu pentru prima dată în viață, în apropierea noastră, în fața noastră, un om liber față de toți ceilalți care erau niște oameni timorați. Noi toți am fost niște oameni timorați sub comunism. El era primul om liber pe care eu l-am văzut în viață.